Salutare, dragi tovarăși, și bine ați dat click la un nou episod. În caz că mă bâlbuie din cauza că mi-am luat și aici o bere, că am băgat de mine ca sportul și am zis că mergi la fix acum o bere. Da, în fine, hai să mai jucăm aici cu un caracter creat de mine. Problema este alta. Nu știu ce mi-e să bag. Hai să dau un 101. Dar ceva mai... un Steel Cage, un Heinous Sen, nu știu. Un Extreme Rules bug. Și să schimb și o arena, că ne trebuie altă arena. Nu e NXT TakeOver. Nu-i bună. Pun un RAW. Hai că pun un RAW. De asta e în 2016. Dau un F1 pentru Title On. Și să vă arăt noul superstar, crede mine, pe care oricum l-ați văzut din titlu. Uitați-l aici pe Quick. Nu mai ieși să-i fac codița aia de pe truț, că în joc aici aveam ceva de genul, era prea lată și nu semăna. Și am zis, ba, îl fac Helios cum e acum. Și hai să-i dăm un match împotriva lui, nici nu știu împotriva cui să-i dau. Baron, nu, tot așa cu overall mare. Cu Bray Wyatt îi dau. Și să nu credeți că nu i-am făcut și lui Quick centura pe care o are chiar în poza de la canalul său. Stai că nu știu pe unde. Single Superstar Custom Semi-Autist Championship. Match la Raw pentru Semi-Autist Championship. Sper că am scris bine. Nu prea mi-a ieșit așa bine Quick. Sau mă rog, un pic în poziția asta cum stă parc, așa mai tâmpit cum e. Are și i-am pus, de acum vă spun, l-am făcut așa că totul manevră pe Shinsuke Nakamura, că am văzut că cam ăsta e s-ar putea avea și avatarul la canal cu Shinsuke Nakamura. Așa că am zis, îi pun și manevrele și intrarea lui ăla. Deși cred că mai bine puneam altă intrare, că Nakamura ține prea mult. Da, e, aia, dați voi skip dacă nu vă place. Dar o să vă placă la ce ma... Alo? Jocule! Alo? S-a buguit jocul, trăiască WWE! Și s-a buguit jocul, incredibil așa ceva! Revenim după o scurtă pauză publicitară! Bun, probabil ca să nu mai am bug-ul ăla, am schimbat și arena și adversarul pentru Quick. Acum să-l vedem cum intră în scenă. Nu o să te las toată intrarea, că ține vreo 2-3 minute intrarea lui ăsta. Bine, pot să pun o de aia să puteți da skip, pun fixa la secunda în care, la momentul în care puteți da skip la intrarea lui ăsta, să pun atunci o reclamă sau ceva, să vă apară acolo pe ecran. Sau un live-ul ăla de sus, da? Las doar un pic, că nu mai e chef, mea, mea. Ok, ce e cu privirea aia Quick? Nu-i ok. Hai că las doar să-l prezinte. Bă, să-l vedeți voi înainte pe Quick că face așa. Ajunge numai, gata, m-am plictisit. O să fac un videoclip în care prezint toate superstarurile astea de youtuber români în WWE. Acum să intre și Finn Balor. Lua stai, las intrarea că măcar mai scurtă, cred. Și vine acum balotul, fiind valoare. Ok, ajunge cu intrele, nu mai, deci mi s-a luat tot cheful când am văzut că mi s-a bugui jocul. Și acum, și acțiunea asta, animația pentru centura semi-autistă. Hai să-și câștige Quick dreptul. Bine, trebuie să-i fi dat alt adversar lui Quick totuși, adică chiar așa fiind Balor pentru semi-autism. Dar am zis hai să-i dau un așa mai pitec și cu overall destul de mare. Și să înceapă meciul. Hai să începem, putem să-i facem acum lui Finn Balor dacă-l putem bate. Și frumos un scoop slam, ce a fost ăla?
Îl călcăm și pe cap. Hai, ridică-l. Perfect, bine că mi-a întors. Și am dominat și-o puțin meciul la început și cred că doar atâta. We may be looking at a future champion, Michael, and to be honest, I'd be shocked if it didn't go that way. Well, the time for talk is over now, and he knows it. Just making his presence felt there. Bun, ce frumos i-am întors aici. Ia, ce manevrare. L-a dat și cu picioarele de corz, bun. Hai mă, te-ai pus al dracu fix cât să nu pot să mă urc în... Așa de cu genunchiul. Voiam să mă sui pe colțul ringului. Stai că mă sui acum. Hai cu Ikai, mai dă-i. Mai dă-i una. And what he has to do to rebound. This is all part of the process, guys. He knew he would take on some offense here tonight. He just has to make sure he keeps... Elbow ratat, fix atunci mi-a trecut și buff-ul. And we're back to this form of attack. Hai să fac și un taunt așa în fața lui. Ia, asta e, hai că în sfârșit și... Ce fel știi Quick acum? Și puțin suplexit așa. Era ca o să mai întoarcă și Balor, nu? Stai, îmi pun deja submission. Stai mă, ce dracu, de acum îmi pui submission, nu e ok, bă. Face asta ca Samoa Joe contra un lesson la Great Balls on Fire, când ăsta tot s-a chinuit să... Joe s-a chinuit să-i dea cochina claciu și degeaba. Hai să dăm și o semnătură. Pac. I can't believe it, Michael. Did you guys feel that too? He's in a tough spot here, Corey. And if he doesn't... Bun, i-am prins și elbow-ul ăsta. Hai să încercăm așa un pic, mai dau puțin momentum lui Finn. Hai mă, nu mai fi mirat că... Nu l-aș vedea pe Quick se mire așa. Hai să rupem asta cu comentatorul până să o ridică ăsta. O masă văd că e goală, că de ce nu? N-au fost în stare ăștia să mai adaugi niște comentatori aia spanioli sau care mai erau la masa asta. Măcar au pus doar două scaune, cum era și în realitate. A, mă, ăsta m-a pus aici. Acum a trebuit să-mi întoarcă Balor când voiam să... Hai că-l pun acum pe masa comentatorilor. Să încerc să-l duc așa... No, îl arunc direct, poate nimeresc. Mi-a întors. Bă, dar mereu la chestii de-astea când îi ies să-l arunci. Îți întoarce. But I assure you, this superstar will settle for nothing less than taking home the gold. Ieși afară. Mă rog, nu prea poți să ieși în altă de altă parte. Ok, nu mai are nici reversal. Ia vină încoa. Hai mă, pune-l acolo. Așa, hai să vedem ce OMG avem aici. No doubt about it. This could be it. His signature slam. This one's over, guys. He's got it. Let's see. Okay, cam ciudată manevra, dar măcar am făcut și noi un OMG. Alt OMG nu prea știu. He's got to hurry if he doesn't want to get counted out here. Time certainly not on his side. No, noi nu încheiem așa meciul.
He wants no part of the outside. Hai să jucăm și doar de pe coarda a doua. Fac și o multe manevre ca să crească aici stelele alea. Bun. Ia stați un să vezi ceva. Special moves. Și deschin și așa. Middle rope. Aha. Și mi-a întors aici balotul. Suplex frumos. Hai să mai fac un taunt până. Ok, avem, hai să încerc. Mid rope Kinshasa aici. E așa e. Stai că acum am făcut ăsta momentum de Kinshasa întreagă. Ce mișto a fost asta. Da, e cam dau bătaie lui Finn Balor, săracu. Bun, m-a băgat în ring acum. Și... Aole, mi-a făcut plămânii clătite. Bun, face și el acum un taunt. Ia toată lumea, Finn. Nu-mi dă semnătura odată. Bine, în fapt, nici nu știu semnă. I-am întors-o, na. Stai mă jos. Hai mă, corner finisher. Cum faceam mă să dau corner finisher? Sau nu merge cu Nakamura? Nu merge cu Nakamura, cine știe. Few superstars are as dominant as this guy. For some competitors, part of their strategy is to demean them. Și cum n-ai bai mid-drop-ul? Ei, mai dă una așa. Stai mă un pic. Special moves. Invert powers așa, mid-drop Kinshasa. Cred că eu trebuia să stau pe coarda a doua, cum am înțeles. Sper să nu fac acum momentumul. Nu l-am făcut. Mi-a dat puțin. Ok. Hai să-l băgăm în ring acum. Săracul Finn ce și-a luat-o. Așa era? This could be it for him, guys. Yeah, he's on Dream Street. Charge finisher. Stai, mă. Stai jos acolo. Sau, hai mă, poate să-i dau și o șansă să facă comeback-ul ăla. Nu la asta mă refeream. Ok, hai că îi dau o șansă lui Finn totuși. Parcă prea i-am dat acum. Nu, nici acum n-a nimerit asta. It's like he tapped into some unseen energy source. Ia, ce avem de aici? Hai, du-te în ring. M-a băgat el. Cât a suplexul mi-a dat. Acum îmi dă semnătura și eu o întorc. Sau nu? Dar ne ridicăm ce dracu. Hai, trebuie să-i torni neapărat cup de grau. Tot el m-a prins în manevră.
Bă, că le-am întors double foot stamp-ul. Ia, ce face? Styles Clash. Nu Styles Clash, Phenomenal Forearm. This might be a good time for the finisher. And a big boot. That move at this juncture of the match makes the intention unmistakable to belittle. He's playing with him now. Hai să prindem o Kinshasa. Look at this. Și... Așa, frumos o tibie în bot. Pare cu tibia-i de Kinshasa sau cu genunchiul. Mai mult cu tibia pare. Ea că-i mai dă o dată. Și să vină și pinul. Și am câștigat și cu quick aici. Ia ce, că mi-a dat mini spirurile alea. Aici am întors-o ceva. Uite aici o eroare bună când m-am ferit din double foot stamp. Și puf. Am crezut că chiar se bucuise. Nu, e, să mor că trebuie să vină Cesaro după mine. Și îmi place că nu se zică champion, nu știu cum este, doar action. Am uitat eu să modific pe acolo. Stai mă, noi am întors. Hai mă, Cesaro, vină un coace atunci. Vii tu să intervii peste mine, așa? Și... Puff. Hai că prezint și o Kinshasa. Și... Kinshasa! Semi-autistul nostru își face treaba. Nu știu ce să zic. Instant Classic, 4 stele jumate. Destul de acceptabil aș putea spune față celelalte meci pe care le-am avut. Dar în fine, eu sper că v-a plăcut și acest meci cu... un alt wrestler, nu doar din anturajul lui Codrin și din altă parte a YouTube-ului. O să închei aici episodul, mă lăsați în comentarii cu ce wrestler vreți să mai creez. Eu o să închei aici, ne vom auzi data viitoare. Ciao, les!